Salutare, dragii mei, și mă bucur să vă revăd. Suntem la început de septembrie și după cum bine știți povestea mea cu compostul care mi-a omorât absolut toate plantele pe care le-am avut pe acasă, din cauza că au scăzut temperaturile, evident mă pun să înmulțesc din nou hortensii. Și hortensiile sunt una din plantele mele preferate pe lângă lavandă. Și aceasta este o hortensie Limelight în anul 2. Știți că am mai făcut un clip anul trecut. Se pare că din cauza secetei nu am înflorit atât de puternic anul acesta. Dar ceea ce vreau eu să discut cu voi este, din cauza că nici eu nu am știut la început, care este diferența dintre diferitele tipuri de hortensii. Și vreau să vă explic un pic. Ceea ce trebuie să rețineți este că noi, cel puțin la noi în țară, folosim în general cam 3 tipuri de hortensii. Și anume, hortensia arborescens, hortensia paniculata și hortensia macrophylla. Acestea sunt cele 3 tipuri pe care le avem noi. Și hortensia, ca asta vreau să fac diferență. Problema este la hortensia macrophylla. Macrophylla trebuie să o păstrați un pic la umbră, soare dimineața și umbră toată ziua. Pe lângă iar celelalte, adică hortensia arborescens și paniculata, acestea merg să stea și la soare mai mult. În general, hortensia aceasta, Limelight, ea este o hortensia paniculata. Aceasta poate să stea toată ziua la soare. Hortensia cealaltă, arborescens, este la fel bine să o țineți la soare mai mult dimineața decât la amiază. Dar diferența majoră este că hortensiile acestea două, paniculata și arborescens, puteți să le tăiați florile după ce au înflorit sau oricând. De ce? Fiindcă aceste hortensii înfloresc pe lăstarii noi. Hortensia macrophylla nu înflorește pe lăstarii noi, ci pe lăstarii de anul trecut și atunci recomandarea mea este și a tuturor celor care se ocupă de așa ceva, ca hortensia macrophylla să îi tăiați aceste floricele imediat după ce s-au dus aceste flori. Dar haideți un pic să vă duc prin grădină să vedeți cum au înflorit hortensiile mele. Cred că acum o lună și jumătate. Arătau fantastic, le-am filmat special pentru acest clip. Și apoi revenim la această hortensie care se numește Limelight. Haideți să dăm drumul. Și după cum vedeți, prima pe listă este hortensia arborescens. Această hortensie o am de 2 ani de zile, aceasta este în al 2 și vă spun sincer că arată excepțional. Îmi pare rău, nu știu dacă camera arată frumusețea și cât de mari sunt aceste flori. Ea în engleză se mai numește Annabelle și Mophead. Este într-adevăr, denumirea ei este Annabelle, dar ea este din specia arborescens. Și această plantă preferă jumătate de zi soare, jumătate de zi umbră. Supraviețuiește și la umbră destul de bine, dar s-ar putea ca înfloritura să vă fie afectată de cantitatea de lumină pe care o primește. De tuns, la carte spune că puteți să o tundeți chiar de jos de tot, dar eu nu m-aș risca, aș lăsa câteva rămurele. Și acest soi de hortensie înflorește pe crenguțele noi, deci nu trebuie să vă faceți griji în ceea ce privește tunderea ei. Nu are nicio treabă cu pH-ul solului, după cum o să vedeți la celelalte, și rezistă și la soare, dar trebuie să aibă foarte, foarte multă umezeală. Eu aceasta o ud destul de des și după cum se vede arată foarte bine. Am încercat să o mulțesc și am acum câțiva botași puși la mulțit și da, arată foarte bine aceste mopuri, nici nu știu cum să le spun, pompoane. Sunt foarte mândru de această hortensie, după cum vedeți și Daisy este foarte curioasă. Da, ok, cam atâta despre Annabelle. Mergem la următoarea. Bun, acest soi de hortensie se numește macrophylla și este hortensia cu frunză lată. Uitați ce înfloritură superbă are. Și această hortensie, trebuie să aveți grijă, înflorește pe creșterea de anul trecut. Culoarea ei este roz sau acel albastru
în funcție de pH-ul pe care îl are solul de la noi din grădină sau din ghiveci. Eu se vede clar, am un pH alcalin la sol, asta înseamnă că am peste 6,5 și culoarea este rozalie. Dacă pH-ul ar fi fost acid, cu siguranță planta ar fi avut florile de culoarea aceea albastră. Ca și necesități de apă, în momentul în care această plantă este deja stabilizată în pământ, are nevoie moderată de apă. Vă spun sincer că eu nu am udat-o în mod special, hortensia de la noi din grădină, și chiar și așa arată foarte bine, dar în general ele necesită un pic mai multă atenție decât celelalte plante și ar trebui să o aveți în vedere. În ceea ce privește lumina, eu acum observ, am citit și despre ea, despre faptul că îi place umbră mai mult, dar la noi în momentul de față aici are undeva jumătate de zi soare direct și cealaltă jumătate, adică undeva după ora 4, are umbră. Așa că, din punctul meu de vedere, este o plantă care suportă și soarele direct, dar în același timp ar fi bine ca jumătate de zi să fie pe umbră. Cam atâta despre macrofilia. Trecem mai departe. Iar aceasta, în momentul de față, este Hortensia paniculata grandiflora. Și arată foarte bine și aceasta, deși s-a hotărât să înflorească un pic mai târziu decât celelalte și aceasta se face foarte mare. La fel și aceasta, fiind o hortensie paniculata, nu prea contează când o tundeți, din cauza că ea înflorește pe lăstari noi. Da, cam e foarte frumoasă și albul acesta. Vedem exact cum se comportă. Este de anul acesta plantată aici. O să mai facem o filmare și când va crește mai mare. Bun, cam despre asta este vorba în acest clip, despre aceste 3 tipuri de hortensii și ca să rezumăm, cel mai simplu, avem cele 3 tipuri de hortensii, arborescens, paniculata și macrofilia. Macrofilia o tăiați imediat după înflorire și are nevoie de soare doar dimineața, la amiază ar fi bine să fie o umbră. Aceasta, paniculata, puteți să o tăiați absolut oricând și merge la soare, iar cealaltă, arborescens, aceea la fel merge tăiată absolut oricând. Diferența este că aceea totuși preferă un pic de umbră, nu rezistă atât de bine la soare precum aceasta și bineînțeles diferența este de floare, după cum ați observat acele flori imense albe. Acestea, paniculata, fac și ele florile mari, dar nu chiar așa mari și aceasta, de exemplu, care este în limelight, este un pic mai gălbuie, își schimbă culoarea pe parcurs, pe când Anabel este absolut superbă. Mă pun să le înmulțesc. Uitați-vă aici, am făcut eu clipul, știți exact cum le mulțesc. Uitați-vă câtă umezeală este înăuntru aici. Haideți să vă și deschid. Acestea le-am pus deja cam de o săptămână și arată foarte bine cu toate aici. Și ca să rezum exact cum se mulțește hortensia, și este general valabilă la absolut toate hortensiile, eu acum o să mă celeresc această plantă din cauza că vreau să am cât se poate de mulți butași și bineînțeles că este foarte simplu, o să fac un clip cum se înmulțesc aceste hortensii, inclusiv pe timp de iarnă, din lemn. Da, din lemn, fără frunze. Dar acum eu, ca să vă arăt, cea mai simplă metodă este să tăiați o bucățică de asta, după cum o vedeți aici, dați jos frunzulițele acestea, îi tăiați vârful acesta care este un pic moale, de aici nu merge nimica, îi tăiați aceste frunzulițe pe jumătate, din cauza că nu are nevoie de atât de multe, și acesta este un butaș. Am încercat, mulți au încercat și fără să aibă acest nod aici. Eu am încercat fără nod și nu prea mi-a reușit, ce-i drept că am încercat în primăvară, dar în general de la acest nod pornesc rădăcinile, ok? Așa că cel mai bine e să aveți un nod acolo. Puteți să încercați și fără, poate vouă vă reușește, mie nu. Ce voi face eu cu asta acum? Din cauza că suntem încă în septembrie, urmează să-l pun într-un amestec foarte ușor de turbă cu perlit, undeva la 2:1, 2 turbă, 1 perlit. Îl înfig acolo înăuntru
îl pun în așa ceva, orice. Dacă nu aveți așa ceva, luați un ghiveci și puneți o pungă peste el și îl puneți undeva la umbră, neapărat la umbră, să nu bată soarele pe el, că altfel se va strica. Și probabil undeva în 3 săptămâni, 4, o să vedeți rădăcini acolo. Dacă vă interesează mai mult, vedeți că mai am un clip, o să-l postez jos în căutări, despre cum am înmulțit eu anul trecut o grămadă din hortensii, dar evident compostul mi le-a stricat și mi le-a nenorocit. De-aia mă pun acum să fac această treabă. Ok, bun, vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat și la acest clip. Dacă aveți întrebări, postați-le în secțiunea de comentarii, poate am ratat ceva. Și până data viitoare, să rămâneți sănătoși și să ne vedem cu bine. Ciao, ciao!